Salutare, oameni buni! Bine ați venit în walkthrough-ul de la The Medium. În acest walkthrough vom aduna toate colectabilele din joc. Așa, apăsăm orice buton și nu dăm continue. New game. Încarcă-te. Haide. Da, aia că totul a început cu o fată moartă. Ei, uite, fugem pe pădure. S-a împiedicat. Fugi, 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 fugi. Now what? Bă, uite, are cicatrice. Că nu vreau să fac spoilere la joc, să... așa cum... Că o să aflați și timeline-ul unde îl pun pentru fiecare colectabil din joc. Uite cum iese aburul. Păi de când ai fost mic ai avut acest vis? Așa zici tu, Marianne? Verii, o fată, fuge în păduri. Luna și nu mai știu ce. A pinurilor. What the hell. Și da, o pușcătură. Whatever. Stai, e ca. Ia sau... sau ce e asta? Nu mai ci. Cold sweater on. Cum deci transpirații? Ia rece. Dacă ar fi știut ce. Ziua în care telefon suna. A fost cea mai grea zi din viața ta. Deci ziua în care ai fost acasă și ai, și ți-ai luat adio tatălui tău. Așa zici tu că a fost simplu. Te cred că n-a fost ușor. Da, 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 bine zis, ar trebui să te aduni. Surprise, acesta primul walkthrough pe care îl fac cu voce. Hai să mai inspectăm aici. Hai, read. După cum se observă, văd că îl jucăm de pe controller. Hai să deschidem ușile. O, te rog, să nu fie nu știu ce bug de la care s-a rămas blocat. Ei, PC! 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 Așa, să mergem în bucătărie. Încă n-avem ce... Acum, uite, mâncarea pisicii. Și
Și hai să-i dăm de mâncare. Ce bun e pisicu, ce poftă bun. Și acum camera de developare. Aici o să fie primul nostru colectabil. Ai, control nu face, deci o iluminez pentru 5 secunde. Deci ca să obținem acel colectabil trebuie să iluminăm pentru 5 secunde, să punem un multigrade pentru 3 secunde, să punem pentru... Da, și la stop pentru 3 secunde, pe fixer 3 secunde. Asta e de reținut. Și să ne uităm după foaie, foaie, foaie. Așa, foaie luat. Foaia va... Așa, 1, 2, 3, 4, 5. Of, ce am făcut greșit? Of, haide. Încă o dată. Foaia. Și acum. 1, 2, 3, 4, 5. Hai, ce are loc? 1, 2, 3, 4, 5. Sper că nu m-am grăbit. 3, hai, scoa. Hai, odată, joc. Trei. Da, că știu, prea. Unu, doi, trei. A, acum e mai bine. Și în asta la fel. 3 secunde. Unu, doi, 3. Mai departe, hai aici. Acum 1, 2, 3. Și uitați, am reușit să punem mâna și pe primul nostru colectabil. Așa, acum să ieșim din bucătări. Ce avem noi aici? Uite-te, iarul, uite-te cu simbolul funerar din Sierza Main. Whatever. Ce-ar fi fost mina asta, Sierza? Hai că încă nu putem de... Încă nu putem să deschidem ușa, încă nu putem interacționa cu ușa, că nu am luat acel tight clip. N-am luat acel tight clip. Nu, e locul de unde am ne-am întors, de unde am început. Și hai să mai explorăm partea asta. Arată-te, X-ule, arată-te.
Să vedem ce. Că asta e camera de unde trebuie să-l, de unde trebuie să luam acel tight clip, mă rog, nu mai știu cum se, cum venea în rom, nu mai știu cum vine în română. Hai să deschidem asta. Acum aia de cravată și bine, se ascunde fix sub ceasul ăsta. Hai să folosim acel Active Insight și there we go. Ne-am îndeplinit obiectivul pentru a lua acel tight clip. Și hai să... Da, a fost mereu un om credincios, whatever. Mai departe ce avem acolo, uite, cealaltă pisică. Și... uite pe Jack și alături de nu știu câți. Acum să ne face puțin ieșirea, hai să facem o intrare și în camera asta. Așa, pentru explorare, mai multe chestii de inspectat. Da, și uite-te, tot fluturaș. Opa, să nu dau din greșeală pe B, că dau skip la dialog și nu-i, și nu-i așa, ok, că vreau să se înțeleagă povestea. Așa. Să fugă de ei. What the hell? Back și iar back. În partea asta nu mai trebuie nimic. Așa. Cel mai vechi heirloom de familie, chiar că sic. Hai să ieșim. Nu trebuie abilitatea asta. Undeva aici. Hai că nu puteam să deschidem ușa decât după ce luam acel tight clip. Hai încă mai departe, tot mai departe, coborând scările. Haidem. Păi da, e interesant așa, jocul ăsta. Bine, nu pot mișca camera cum vreau eu, că e gen așa un fel de Silent Hill. După cum e gameplay-ul. Și ce că consider, așa consider tu că a fost un dar, nu un blestem. Și bine, ultimul adio, casa funerariilor, așa vă că scrie. Nu putem să deschidem că nu avem cheia. Need to get out. Tot grafiti.
Asta se vede că e desenată în partea asta cu markerul. Bine, a fost ok să fie explorat. Hai acolo. Hai, deschidem ușa. Da, să-l pregătesc pe Jack, încă asta nu o putem deschide, că ne trebuie cheia. Deci o luăm în camera asta. Una dintre ele nu a prins, lumina nu a prins. Stai, asta văd că e cruce, restul... interesantă decorațiune în camera lui Jack. Hai să citim prin notițe, tralala, cu... Așa, cu decedat. Nova, tot fusese. Așa și... Așa, Nova. Mă rog. Și uite cheia. Bine, ieșim și... uite, Marianne și cu Jack. Acum să ne facem ieșirea din această cameră. Că am luat ce ne trebuie ca să putem deschide ușa. Așa, cheia, cheia, cheia. Hai. Hai, acum avem de coborât scările. Tudum. Haide, Marianne, că trebuie să tot coborâm și ușa asta de interacționat. Ești sigură că ești pregătită pentru așa ceva? Asta e situația. Hai că deschidem și acum trupul lui Jack. E Jack. Hai să-l tragem acolo. Acum e timpul să-l inspectăm pe Jack. Și acolo nu putem să-i punem acel tie clip pentru că îi lipsește acel tie, adică uite cravata. Hai să luăm cravata. Și bun. Uite, avem de combinat asta cu... și puf. Așa, cravata lui Jack cu acel... E asta, cum s-o fi numit de cravată, că... Lăsați-mă un comentariu că nu mai vine mie în minte, eu am un lapsus. Și bineînțeles, după cum se vede, îl joc de pe controller. Hai, închide ușa, Marianne, că nu vreau să dau niciun skip la cinematic. Că eu vreau să fie văzute acele cinematicuri. What? Uite cum flicăresc luminile. Nu prea suna semn bun. Hai să plecăm de aici. Că locul ăsta tot mai creep. Că devine din ce în ce mai creepy. Uite o umbră! What? Și acum s-au stins și lumina. Haide. Hai, Marianne, urcă.
E, uite, se închide o singură ușa din camera lui Jack. Și hai să intrăm. Jack, îți aud vocea. Toate s-au stins. What the hell? Oh, acum momentul ăla în care vede acele două lumi, și lumea spiritelor și lumea celor vii. Hey, check! Ce? Nu, n-a văzut acel... Nu, ca așa zice Marianne, încă n-a văzut acel căi. Vai, de ce așa disperat ești după acel caiet? Uite de acel caiet, bine zis Marianne. Zice că plânge. Să întreb dacă e ok. Nu pare să fie ok, mai degrabă pare confuză. Hai, DJ, odihnește-te. De operația. Ești îngrijorat de operație când ai fost în spital? Da, va fi în regulă, Jake. Hai. A, bine că va fi în regulă. Hai, hai destul cu riscurile. Odihnește-te, Jack. Da, va fi bun, stai liniștit. Ce să țină minte? Da, stai liniștit că nu vor fi nici cum mai ușoare lucrurile. Hai, dar ce dracu bei să fii itarie cumva? Nu
Da, așa ar fi o glumă. Așa, deci tot mă zic că are nevoie de ajutor. Și ce nu cheamă Thomas. Bine, trebuie să-l căutăm pe Thomas. Totul a început cu o fată moartă, așa cum a zis și la începutul jocului. Cum de ce în stațiunea Niva? Încă nu e întuneric. Alo, alo. Căcat. Așa ai zis. Bine, pune mea. Interesantă intrare. Cum a fost de copil? Ui, frumoasă intrare. Domidio! Marianne. Mergi pe motocicletă? Să-l căutăm pe Thomas. Frumos, chopper. Frumoasă cască, Marianne. Da, stațiunea muncitorilor în Niva. Bine, guys, atât pentru astăzi, atât pentru astăzi. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, share, un subscribe.